Era o zi frumoasă de iarnă. De după geam se vedeau fulgii care dansau agale prin văzduh. Cioara Mitra tocmai ajunsese la școală. Era fericită pentru că afară a nins și curând se va da cu Sania pe dealurile din sat. În timp ce își aranja cărțile pe bancă, de ea s-a apropiat lupul Mantas, care obișnuiește să ofenseze Cioara, utilizând cuvinte urâte. Ia priviți cine a venit! Nu cumva este fricoasa Mitra? Ah, da, este chiar ea. Nu sunt deloc fricoasă. De ce crezi că sunt fricoasă? Ești o cioară albă. Evident că îți este frică de tot ce mișcă, mai ales când știi că îmi place carnea. În acel moment, Mitra se speriase de modul în care i-a vorbit lupul. Ce fricoasă! Ți-am zis că te temi de mine. Mantas? Sunt puțin ocupată. Ocupată, zici? Să vedem ce ai tu aici. Foi, creioane, cărți, cât de plictisitor. Crezi că dacă ai să înveți vei ajunge mare om? Nu prea cred. Uită-te la tine, slăbănoagă. Ești urâtă, mică și cu un cioc ca la avion. Într-un anumit moment, Cioara Mitra nu a mai rezistat presiunilor și cuvintelor urâte. Și-a luat inima în dinți și vrut să răspundă lupului. Dar peste câteva secunde și-a dat seama că vrea să evite conflictul și ieșise în fugă din clasă. Mitra plecase în spatele clădirii școlii și începuse să plângă. Sunt eu oare chiar atât de urâtă și fricoasă? Ratonul Mario trecea în acel moment pe lângă Cioara Mitra și auzise plânsetele. Mitra, ce s-a întâmplat? Nimic, Mario. Totul este în regulă. Nu pare să fii bine. Mitra, nu-ți fie frică, doar spune-mi ce s-a întâmplat. Zilnic, Mantas mă tot jignește cu cuvinte urâte. Mă spune că sunt fricoasă, ba că sunt urâtă și neputincioasă. Astăzi din nou. Eram atât de fericită de dimineață. Am reușit să termin proiectul la limba română. El însă a venit lângă banca mea și a început să-mi spună chestii urâte. Mitra, liniștește-te, nu lua în seamă. Tot ce zice Mantas este doar o minciună. De fapt, ceea ce face el se numește bullying. Este o formă de agresiune fizică sau morală prin care agresorul, adică lupul Mantas, încearcă să te jignească, iar tu devii victima acestui bullying. Victimă? El este un agresor care te provoacă și se amuză pe seama sentimentelor tale. Iar faptul că ți-a spus că toate cioarele sunt fricoase este etichetare și discriminare. Animalele și păsările sunt diferite. Este un lucru normal. Înseamnă că ceea ce spune Mantas nu este adevărat? Nu este. Cei doi au plecat la ore. Ratonul Mario la ora de biologie, iar Cioara Mitra avea limba română. Odată intrată în clasă, Mitra s-a așezat la locul său și a început să se pregătească de lecție. Peste câteva secunde s-a apropiat lupul Mantas de banca acestea. Hei, fricoasă, ce mai faci? Încetează, te rog, Mantas. Nu sunt fricoasă și este un comportament urât din partea ta. Nu este în regulă să faci glume pe seama altora. Îmi rănești sentimentele și mă simt prost. Sunt sigură că nu ți-ar plăcea nici ție dacă cineva s-ar comporta cu tine astfel. Te rog să încetezi. Dacă vei continua, voi fi nevoită să anunț un adult. Îmi pare rău. Nu știam că glumele mele te fac să suferi. Mă simt vinovat. Nu am să mai fac asta. Mă bucur că ai înțeles. Sper să nu mai faci bullying.